Salutare și bine ați venit la un nou videoclip de pe canalul meu Andrei face tutoriale. Astăzi vom învăța cum să downloadăm sau să instalăm Wondershare Filmora Go și să facem un mic preview. Vom face și un mic preview ca să vadă ce se întâmplă în aplicație. Prima dată intrăm într-un browser în Google și scriem la Google Search Filmora Go. Ne va deschide această filă. Ne vom duce către linkul Filmora Go Free Android Video Editor to create films. Așa, aici scrie Video Editor Free Android. Scrie Free Android, dar nicio problemă. Intrăm aici și avem aici sus Download. Dăm aici în Download și ne va apărea asta. Dăm Save și ni se descarcă aici sus. Așteptăm puțin. Bine, dacă sunteți în dacă sunteți în ce browser e ăsta? Am uitat, îmi stă pe limbă. Mozilla, dacă sunteți în Mozilla Firefox, va apare aici sus. Dacă sunteți în Opera, tot aici sus. Dacă sunteți în Google, aici jos într-un colț. Dăm aici, dăm pe el, așteptăm puțin. Oricum, programul este foarte bun. Serios vorbesc. Da, pun puțină pauză până mi-apare și mie. Ok, gata, mi-a apărut acea filă aici unde te apare să dai yes. Nu am putut să filmez așa fază acum. Trebuie să ne apară ceva. Gata. Ne va apărea asta. Dăm install. Eu nu o să mai dau pentru că deja îl am. Voi îl instalați, dați install și nu o să desinstaleze. Apoi ne va apărea aplicația. Intrăm în ea. Nu s-ar trebui să-l închid. Pentru că mi-am și Google-ul prins. Nu contează. Ok, ajută puțin să nu intre și mie în aplicație. Durează ceva până intră mie. Eu am microfon? Da, uite, am microfon de acolo sus. Fiți atenți cum se mărește spațiul în clipului. Come on, Wondershare. Ok, băieții mei. Ne va apărea asta. Stați câteva secunde să se încarce. Copyright. Wondershare Filmora Go. Sunt cam obosit. Ok, aici ne va apărea asta. Create new movie. Aici dăm 16 pe 9 pe full feature mode. Ca să știți, nu este cu virus, 100% sigur. 0 virus. Oh god. Da. Ok, bun, puțină pauză. Ok, gata. Ne-a deschis aplicația și aici putem edita ce vrem noi. Așa că punem un videoclip, îl puneți aici. Aici puteți pune ceva voi, imagine, ca să vezi pe fundal. Hai să prindem videoclipul. Ce că punem această poză, tragem aici și facem ce mărime avem noi chef. Tu punem aici. Uite aici.
Uite, eu o pun așa. Zici că e facecam. Ok, mai putem pune încă una dacă vrem noi. Și o să mai pun una. O să pun asta. Lucifer style. Gata, header. Și mai poți să pui încă una, poți să pui la infinit. Uite, mai pun o de asta. Poți să pui căcatul de astea la infinit. Așa, ia uitați. Ce mai avem? Text, putem pune text. Texte și voi intrați în el. Filtere, filterele sunt chestiile astea, efectele astea. Overlay-uri. Scăpul asta. Elements. Puteți pune săgeți din astea faine. Și să apară pe videoclip. Asta. Chestiile astea. Split screen, adică să pui mai multe imagini. Și cam atât. După aceea dăm export. Și foarte mare atenție. Aici, dacă vreți să filmați 1080 pe Full HD, intrăm aici din settings și la resolution. Dăm 1920 pe 1080 pe Full HD, adică este Full HD, full, vă zic eu, 100%. Aici vă alegeți FPS-urile, puteți pune 30, cum este și bine. Și aici quality, noi să-i spunem best. Punem cea mai bună să aveți o calitate, da, vedeți că o să vă ia ceva din... să vrea ceva, acum vedeți că ne-a luat mai puțin. Aici vă alegeți formatul videoclipului, eu vă recomand AVI. Dacă vreți să postați un videoclip direct în YouTube, puteți aici să vă logați. Aici alegeți calitatea, noi punem aici o să punem categoria și da, m-a spus. Cam acesta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Eu sunt Andrei, pa, pa!